lauda să fie Domnul. N-a strălucit pe cerul legii un mai înflăcărat bolid, un mai strălucitor luceafăr ca regele psalmist David. În fața dragostei supreme, înalipat și plin de șar, deși născut ca rom sub lege, David trăia ca fiul mare. Căci cine altul a spus, Tu, Doamne, ești singura mea fericire, Tu ești pahar și sorț și sfetnic și partea mea de moștenire. Și cine în joc de bucurie a fost mai amântat exemplu și a strâns cu inima mai largă omor de slavă pentru templu. Și cine altul în miez de noapte, gândind la harul ce o să vie, se desfăta ca la o spețe, cu chiote de bucurie. Căci el, David, în orice faptă, în orice gând smerit, supus, crerând profetice simboluri, trăia prin Duhul Sfânt de sus. Dar într-o zi, din înălțime, veni prin îngeri un decret, se înfiorară mii de duhuri privind spre regele profet. Era către sfârșitul zilei, peste Iordan, l-a răsărit puternic acceptate Rava, voiam în aspru zângănit. Se cățărau pe scări vitejii în zvon de aramă și oțel, se înroșea zidirea înaltă de sângele în Israel, zburau săgețele în storuri maiuți ca jocul de răspun, în luptă grea oștia sfântă, spălau carul de haine. Și în vremea aceasta, memoria în pașnic cu palată egal, sub bolți de ceruri și de piatră, un freamăt imaterial, un susur îngeresc de cântec, plutea pe suflete și genuni, cânta David din harpa-i dulce cu sufletul în veciuni. Te preamăresc, șoptea profetul, te preamăresc, părinte drept, spre tine inima încurată și gândurile mele drept. Asupra celor răi să cadă păcatul, ca o strângă grea, înalță-mă după dreptate, după neprihănirea mea și mână-n zonul de sfârșit. Încremenită de un îngheț, o adiere necurată de deasupra sufletul răzleț, o adiere ca de moarte, intra pe geamul în palat, ceva nemaitărit vreodată, ceva molatic și ciudat. S-a ridicat David cu spalm înfiorat, cu ochii treși, văzând încrucișări de suliți și sânge, sânge de viteji. Și pentru prima oară în viață, simți războinicul monarh, că parcă-l doare mâna goală și umărul lipsit de arc, că parcă-l mustră tihna plântă și fumul albastru din cățui, și ultimul suspin de cântec, ce mai vibra în harpa lui. Și atunci David a dus de vânturi urcă pe scări pe un liman și acolo sus de pe terase privi în vale spre Iordan. Era în clipa sfințirii, sufla un șuier monoton, pe umbrele cetății spinte se prelungeau peste Hebron. David își coborâ pe firea și iată ca într-un vas afund, zări sub ziduri o femeie scăldându-se la râul scund. Părea un înger simpratic, un crin cu sclipe de polenă. David urmărea pe gânduri ca pe o lumină din Eden. Odată, străbătând văstugul, veni pe un călător, un goliat ce nu-l păstrânge, un nevăzut răpăpitor, și în pieptul de profet, în pieptul ce-i totuși chipă de pământ, porni în clopot vijelia și surpă templul cel sfânt, uitând de Dumnezeu, de lege, de vreme aspră de război, de harul ce-i se deduse de a fi fruntași peste eroi, David dă după rugi grăbite, furtună lui de arăgaz și a fost adusă sus Batșeva, soție de oștani de azi.
David, biruitor, cu o piatră, fără săgeată, fără scut, era învins acum în lupta cu uriașul nevăzut. Apoi un duh că mă bea cu să umple proaspătul sălaș și patima că mă minciuna. Minciuna gând un cigaș, un ordin scurt într-o scrisoare și în locul cel mai greu trimis, oșteam un soț căzut în luptă de oțelul Ioanul ucis. A doua zi, pe scări de piatră, străjer la regea un pătruț. Profetul Nathan vrea să intre. Chemați-l, regele a răspuns. Și tatăl trist, cu fața subtă, profetul se frată un prag și lacrimi se scapă pe față. De mâna-i pavăr pe doian, ce s-a întâmplat? David întreabă. Iar Nathan zise încet, în gând, erau doi oameni. Un om bogat și un om de rând, omul bogat, avea oi multe. Săracul nu avea nimic. Avea o mielușa în brațe, sub vița lui și sub nimic. Sorbea o lângă dintr-o cană, un strop de lapte ca de frață. Frângea același colț de pâine. Și așa cam îmbrățișează. Dar într-o seară, fără de veste, veni la omul cel bogat în mafte. Și bogătașul din tot ce avea nu s-a îndurat să ia pentru o spăț, vreo oameni sau vreo juncanul pe plac. Și a trimis pe robi să smurgă oița omului sărac. Fiul este Domnul, a primit David, cu tremurat a zis. Cel ce a făcut această faptă să fie astăzi, a ucis și 4.000 să ia sărac. De la vecinul său nedrept, căci cel bogat n-a avut milă, n-a avut inimă în piept. Iar Nathan s-a întors pe rege, cu ochi aprinși, cu chip de leu. Tu, rege, tu ești om acesta. Așa vorbește Dumnezeu. Te-am ridicat să porți coroană și am vrut puterea ta să opresc. Am pus la sânul tău neveste, de ne-am bogat, de ne-am reces și de-ai fi vrut mai multă slavă. Eu n-aș fi fost gârcit stăpân, deci ai disprețuit cuvântul și te-ai portat ca un păgân. Nevestele ți le voi smulge în ziua ce te va auzi și altul va ține în brațe și nu te-a spus și în plină zi. David a ascultat o sânda, ținând la gură pumnul strâns, apoi luându-și fața în palme s-a întors și-a pocătit de plâns. Vai, am păcătuit. O, Doamne, te-am întristat ca un nebun. Iar Nathan s-a întors spre rege. Din partea Domnului spun, Eternul nostru Domn te iartă, nu vei muri. Te iartă, dar ca plata nestăpânirii și a gândului pătat murdar, ca preț al faptei sângeroase ce-a dat bagiocuri având, copilul din nelegiuire va merge grabnic spre mormânt. Rămas în marea sală singur, David s-a prăbușit și ordind. Ai milă, Doamne Sfânt! Ai milă, fiu ori de groază mă cuprind, nu pentru viața mea curată, ci numai pentru harul tău. Stropește-mi sufletul cu isop și spală-mă de tot ce-i rău. Dacă ai fi vrut ca plată jertfe, eu tot ce am să-ți fi adus. Primește de altar, stăpâne, o inimă și un duh răpus. Așa s-a săvârșit păcatul și o sânda marelui erou. David a căpătat iertare și a fost apoi iubit din nou. Dar dacă din o sânda întreagă pedeapsa morții s-a retras spre îndreptare și exemplu, David vorbea tot ce a rămas, nu una singură, ci 10 i s-au luat dintre femei și după propria sentință a dat ca plată 4.000 pe fiul Ginga și-au dat șelei, pe Amnon, prinț, moștenitor, pe Absalom și pe Adonia.
capa tu astăzi ești pe lor. Dar rana și-a rămas în veșnic pe trupul lui David răpus, sunt cicatricele rămase de Fiul Său Etern, Iisus. Cât despre noi, frați de credință, noi toți am fost de plin iertați, dar o pedeapsă tot rămâne. Murim. Dar nu ne antizați și nu urim pe totdeauna și nu ne ducem în infern. Și noi, în clipa cea supremă, noi vom primi un trup etern. Nu vă întristați, dar fie ai slavă. Cât boli, cât moarte va mai fi, pedeapsa noastră nu e eternă. Noi vom trăi.